Ajutor și acoperitor s-a făcut ministru de mântuire. Acesta este Dumnezeul meu și voi proslăvi pe El. Dumnezeul Părintului meu și voi înălța pe El căci cu slavă s-a preaslăvit. Ajutor și acoperitor s-a făcut mire spre mântuire. Acesta este Dumnezeu meu și-L voi slăvi pe El, Dumnezeul Părintelui meu și-L voi înalța pe El, căci cu slavă s-a prea slăvit. Din tinerețe, Mântuitorule, poruncile tale am lepădat și mi-am trecut toată viața cu pofte, neîngrijindu-mă și lenevindu-mă. Pentru această stricție, Mântuitorule, măcar la sfârșit mântuiește-mă. Pe mine cel lepădat înaintea ușilor tale, Mântuitorule, măcar la bătrânețe nu mă lasa în iad înșert, și mai înainte de sfârșit ca un iubitor de oameni, dă-mi iertare greșelilor. Avuția mea, Mântuitorule, cheltuind-o în desfrânări, pustiu sunt de virtuții blamioase și flămânzind strig, Părinte al îndurărilor, apucându-o înainte, miluiește-mă! Eu sunt cel căzut între tâlhari, cu cugetele mele, cu totul sunt rănit acum de ele și plin de bube, și Tu însuși venind de față, Hristoase, Mântuitorule, vindică-mă! Preotul văzându-mă mai înainte m-a trecut și levitul văzându-mă gol în suferințe nu m-a băgat în seamă, iar Tu, Iisus, și Cel ce-ai răsărit din Maria, venindu-mi de față, miluiește-mă! De dare luminător din o sărădia Ta cea dumnezeiască de sus, ca să scap din tunericul patimilor și să laud din inimă faptele vieții Tale cele frumoase, Marie. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Treimii mai presos de ființe, care ne închinăm într-o unime, ridică de deasupra mea lațul cel greu al păcatului și ca o milostivă dăm lacră de umilință. Născătoare de Dumnezeu, nădejdea și ocrotitoare celor ce Te laudă pe Tine,
ridic de deasupra mea lațul cel greu al păcatului și ca o stăpână curată mă primește pe mine cel ce mă pocăie. Ia aminti cerule și voi grăi și voi lauda pe Hristos, care a venit din picioare cu trup. Ia aminti cerule și voi grăi și voi lauda pe Hristos, care a venit din picioare cu trup. Alunicată-mi cu neînfrânare, ca și David și m-am înnoroit, dar spală-mă și pe mine cu lacrimile mele, Mântuitorule. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă. Nici lacrimi, nici pocăință nu am, nici umilință, dar Tu însuși aceste, Mântuitorule, dăruiește-mi-le mie ca un Dumnezeu. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă. Pierdută-n frumusețea cu care am fost zidit întâi și cuvința mea, și acum zagol și mă rușinez. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă. Ușa Ta să nu mi-o închizi atunci, Doamne, Doamne, ci să o deschizi mie celui ce mă pocăiesc către Tine. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă. Ascultă suspinurile sufletului meu și primește picăturile ochilor mei, Doamne, și mă mântuiește. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă. Iubitorul de oameni, cel ce voiește să se mântuiască toți, Tu mă cheamă ca un bun și mă primește pe mine cel ce mă pocăie. Preacurată Ficioară născătoare de Dumnezeu, ce una ești prea lăudată, roagă-L de lung ca să ne mântuim. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă. Vedeți că eu însumi Dumnezeu, care am plouat mană și apă din piatra, am izvorit de mult în pustii poporului meu, cu singură dreaptă și cu tăria mea. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă. Vedeți că eu sunt Dumnezeu, ascultă sufletele meu pe Domnul cel ce strigă și te departează de la păcatul cel mai dinainte și te temi ca de un nefățar, de judecător și Dumnezeu. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă. Pui-te-a
semănat mult, păcătosule suflete, vai de mine, lui Cain celui dintâi și lui Lamec aceluia ucigându-și, cu petre trupul, cu fapte rele și omorându-ți mintea cu pornirile cele nebune. Pe tot ce-i mai înainte de lege, întrecându-i o suflete, lui Set nu te-ai asemănat, nici lui Enoch ai urmat, nici lui Enos, cu mutarea nici lui noi, ci te-ai arătat sărac de viața drepților. Tu însuți, suflete ale meu, ai deschis vreoarele mâniei Dumnezeului tău și ți-ai înneacat trupul ca și tot pământul și faptele și viață și ai rămas afară de mântuitoarea corabie. Cu toate osărdia și cu dragoste ai alergat de Hristos, urând calea cea dintâi a păcatului și în pustile cele neumblate, hrănindu-te și poruncele cele dumnezeiești curat, săvârșindu-le. Slavă Tatălui și Fiului și Trăimi fără de început, nezidită, nedespărțită unime, primește-mă pe mine, cel ce mă pocăiesc, și mă mântuiește pe mine, cel ce am greșit. A ta zidire sunt, nu mă trece cu vederea, și mă iartă și mă izbăvește de osânda focului. Prea curată stăpână, născătoare de Dumnezeu, nădejde celor ce aleargă la tine și limanul celor învivorați, pe milostivul și făcătorul și fiul tău, fă-le milostiv și mie cu rugăciunele tale. Întărește, Doamne, pe piatra poruncilor tale inima mea cea clătinată, că însuși e Sfânt și Domn. Întărește, Doamne, pe piatra poruncilor tale inima mea cea clătinată, că însuși e Sfânt și Domn. Binecuvântarea lui Siem, nu ai moștenit-o de căloase suflete, și moștenire nesfătată n-ai luat, ca la fete în pământul iertării. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă! Din pământul Haran, adică din păcat, ești sufletele meu și vină la pământul care izvorăște de-a pururea nestricăciunea vie pe care Avram a moștenit-o. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă! De Avram ai auzit, sufletele meu, care și-a lăsat oricând pământul părinților
și s-a înstrăinat, ci alegere celui urmează. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă! La stejarul din Mamre, ospătind patriarhul pe îngeri, a luat la bătrânețe vânatul făgăduințe. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă! Cunoscând pe Isaac, ticălosule suflete al meu, că s-a jertfit cu taină, jertfă nouă Domnului, urmează alegerea celuia. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă! Auzit ai sufletele meu de Ismael, că a fost gonit ca un ficior de roabă, trezește-te, vezi, că nu cumva păcătuim să pătimești ceva asemenea. Umioase, Maică Maria, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Cuprins unde valori și de furtuna păcatelor, dar tu, Maică, scapem acum și mă scoate la limanul dumnezeieștii pocăinței. Umioasă, Maică Maria, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Rugăciune ocrotitoare aducând a ieși acum cu vioasă, către pe milostivă născătoare din Dumnezeu, cu rugăciunile tale deschidem dumnezeieștile intrări. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! Unimii neamestecate, nezidite, firii fără început, care ești laudat între ime feților, mântuiește-ne pe noi, care ne închinăm cu credință stăpânirii tale. Și acum și vorurea și în vecii vecilor, amin. Pe Fiul cel fără de ani din Tatăl sub vreme l-ai născut, neștiind de bărbat, născătoare de Dumnezeu, minuni străine, că alătând ai rămas fecioară. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă! Auzit-a prorocul de venirea ta, Doamne, și s-a temut, ca ei să te înalți din ficioară și oamenilor să te arăți și a grăit. Auzite-mă, auzul tău și mamă temut, slavă puterii tale, Doamne! Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă! Trupul mi-am pătat, Duhul mi-am hântinat, peste tot m-am rănit, și ca un doctor Hristos, amândouă prin pocăință ne tămăduiește, spală-mă, curățește-le, Mântuitorul meu, arată-le mai curate decât zăpada. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă! Răstignindu-te pentru toți, ți-ai pus cuvinte, trupul și sângele tău, trupul adică pinul ca să mă înnoiești, iar sângele ca să mă speli,
Duhul Tău ți-ai dat ca să mă aduci Hristos și Părintului Tău. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă! Lucrate-i mântuire în milocul pământului îndurate, ca să ne mântuim de bănăvoie pe lemn te-ai răstihănit. Edenul cel ce se încuiase s-a deschis, cele de sus și cele de jos, făptura și toate neamurile, minunându-se, se închină ție. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă! Să-mi fie mie crestilneță sângele cel din coasta ta, totodată și băutură din și apă iertării ce ai izvorât, ca să mă curățesc amândouă, unghindu-mă și bând ca o ungere și băutură, cuvintele tale cele de viață. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă! Biserica a câștigat coasta ta cea purtătoare de viață, pahar din care a izvorât un om îndoit, izvorul iertării și al cunoștinții, spre închipuirea mândoror a legilor și a celei vieți și a celei noi, Mântuitorul nostru. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă! Sunt spre antranca mare, gol sunt și de a merge la nuntă și la cină. Candela mi s-a stins, fiind fără de unde lemn, camara mi s-a închis, dormind eu, cina s-a mâncat, iar eu fiind legat de mâini și de picioare, am fost aruncat afară. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! Nedespărțite în ființe, neamestecate în fețe, Dumnezeu te cunosc pe tine, Dumnezeire una în trăime, ca pe cei ce ești împreună cu împărăția și împreună cu scaunul, și stric ție cuvântarea cea mare ce se cântă întrăit într-o cei de sus. Și acum și pururea și în vecii vecilor, amin. Și ai născut și ești ficioară și ai rămas într-o amândouă cu firea ficioară. Cel ce s-a născut înnoiește legele firii și pântricele a născut nesimțind dureri. Unde Dumnezeu voiește, sidiruiește rânduiala firii, că face câte le voiește. Miluiește-mă, Dumnezeu! Noapte mânecând, iubitună de oameni, mă rog, luminează-mă și mă îndreptează la poruncele tale și mă învață, Mântuitorule, să fac voia ta. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă! Greu la minte m-am făcut, Doamne, ca și faraon cel aspru, iar și lambre la suflet și la trup, cofondat cu gândul ce ajută mie, Mântuitorule. Miluiește-mă, Dumnezeu! Cu
absolut mi-am amestecat gândul, eu ticălosul. Spală-mă, Stăpâne, în baia lacrimilor mele, căci mă rog ție, albă făcând haina trupului meu ca zăpada. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă. Te voi cerceta faptele mele, Mântuitorule, mă văd pe mine însumi întrecând pe tot omul cu păcatele, că într-o cunoștință gândind am greșit, iar nu într-o necunoștință. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă. Milostivește-te, Doamne, milostivește-te spre făptura ta, greșita-mi arată-mă, cel ce ești însuși din fire curat, și afară de tine nimeni alături nu este fără pată. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă. Pentru mine ai luat chipul meu, Dumnezeul fiind, arătat-o-i minune, vindecând pe cei leproși și întărind pe cei slăbănoși. Curgerea celei ce-i curgea sânge o ai aprit-o, Mântuitorule, cu atingerea de poalele tale. Cuvioasă Maică Maria, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Râul Iordanului trecându-l, ai aflat odihnă, fugind de dulceața tropească, cea fără durere, din care și pe noi scoate-ne, cu rugăciunele tale covimoasă. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Pe tine trăim, te slăvim, pe unul Dumnezeu, Sfânt, Sfânt, Sfânt ești Părinte, Fiule și Duhule, ființe neamestecate, unime căreia pururea ne închină. Și acum și pururea și în vecii vecilor, amin. Din tine s-a îmbrăcat într-o a mea părămătură Dumnezeu, cel ce-a zidit veacurile, Maică Ficioară, cei ce ești mistricată și nu știi de bărbat, și a unit lui spirea omenească. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă. Strigat-am cu toată inima mea către îndurator Dumnezeu, și m-a auzit din iadul cel mai de jos și a scos din stricăciune viața mea. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă. Împotrivește-te și te lupte împotriva patimilor trumpești, ca Iosua împotriva lui Amalec, biruind pururea gândurile cele înșelătoare, ca și pe gavoniți. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă. Treci peste firea cea curgătoare a vremii, ca mai înainte corabia, și te fă moștenitor pământului acelui al făgăduinței suflete, Dumnezeu poruncește. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă. Precum ai mântuit
mântuit pe Petru cel ce a strigat, mântuiește-mă! Și așa, apucând înainte Mântuitorule, scapă-mă și pe mine din fia de fiară, etinzindu-ți mâna ta și mă scoate din adâncul păcatului. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă! Pe tine te cunosc, liman liniștit, stăpâne, stăpâne Hristoase, și apucând înainte, izbăvește-mă din adâncurile păcatului cele neumblate și din deznădăjduire. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! Trăimie Sfântă neamestecată, nedespărțită, despărțită după fețe, și unimii sunt de fire unită, Tatăl zice și Fiul și Dumnezeiescul Duh. Și acum și pururea și în vecii vecilor, amin. Pântecele Tău ne-a cunoscut nouă pe Dumnezeu cu chipul ca și noi, deci ca pe un ziditor al tuturor roagă-L născătoare de Dumnezeu, ca prin rugăciunile tale să fim îndreptați. Suflete ale mele, suflete ale mele, pentru ce dormi, sfârșitul se apropie și vrei să te tulbori. Deșteaptă-te, dar, deșteaptă-te, dar, ca să se milostivească spre tine Hristos Dumnezeu, cel ce este pretutindenea și toate îl împlinește. Deșteaptă-te, dar, deșteaptă-te, dar, ca să se milostivească spre tine Hristos Dumnezeu, cel ce este pretutindenea și toate îl împlinește. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă! Greșit am, fără de lege am săvârșit, nedreptate am făcut înaintea ta, nu am păstrat și nici n-am făcut precum neporuncit nouă, dar nu ne părăsi pe noi până în sfârșit, Dumnezeule părinților. Miluiește-mă, Dumnezeule! Greșelile lui Manase ți-ai adunat cu voință, suflete, punând ca niște chipuri groaznici patimile și înmulțind cele supărătoare. Dar pocăinții lui, râvnind cu o sârdie, câștigă umilință. Miluiește-mă, curăților lui Ahab, ai râvnit sufletele meu, vai mie, te-ai făcut locaș în tinerilor trupești și vas de rușine al patimilor,
ci dintr-o adâncul tău suspină și spune lui Dumnezeu păcatele tale. Miluiește-mă, Dumnezeu! Cuiatul soție cerul suflete și foamete de la Dumnezeu te-a cuprins, de vreme ce nu te-ai plecat cuvintele lui Ilie Tisbiteanul, ca și Ahab oricând, și asemănându-te cu femeia din Sareta, hrănește sufletul prorocului. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă! A ars oricând Ilie pe cei de două ori câte 50, când ajung Iad și pe prorocii cei de rușine, iar Izabele spre mustrarea lui Acan, dar fui suflete de asemănarea acestor doi, și te întărește. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Trăimii neamestecată, nedespărțită de o ființă, unime sfântă, lumini și lumină, și trei sfinte și unul sfânt, este laudată trăimea Dumnezeu, și laudă și preaslăvește suflete, viața și vezi pe Dumnezeul tuturor. Și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Laudăm-te, bine te cuvântăm, închinăm-ne ție, născătoare de Dumnezeu, că ai născut pe unul dintre inimile cea nedespărțită, pe Fiul și Dumnezeu, și tu singur ne-ai deschis nouă celor de pe pământ cele cerești. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă! Pe Cel ce-L slăvesc oștile cerești, și de dânsul se cutremură cherovimii și serafimii, toată suflarea și zidirea, laudați-L, binecuvântați-L și preanalțați-L între toți vecii. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă! Drepte judecătorule, mântuitorule, miluiește-mă și mă izbăvește de foc și de seamenințarea ceva să petrece la judicată. După dreptate, iartă-mă mai înainte de sfârșit, prin fapte bune și prin păcăință. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă! Tatăl harul strict ții, pomenește-mă, ca Petru plin cu amar, iartă-mă, Mântuitorule, strig ca vameșul, lăcrămesc ca păcătoasa, primește-mi tânguirea ca oricând pe ceea cărănecii. Miluiește-mă, Dumnezeu! Tămăduiește putrăciunea smeritului meu suflet, Mântuitorule, unule, Tămăduitorule, pune-mi doctorie vindecătoare și unde lemn și vin, fapte de pocăință și umilință cu lacrimi. Miluiește-mă, Dumnezeu! Cananinci și eu urmând strig, miluiește-mă, Fiul lui David,
Mă ating de poală ca cei ce curgea sânge, plâng ca Marta și ca Maria pentru Lazar. Binecuvântăm pre Tatăl și pre Fiul și pre Sfântul Duh Dumnezeu. Părinte cel ce ești fără început, Fiule cel împreună fără de început, Mântuitorule cel bun, Duhul cel drept, Născătorul al lui Dumnezeu, Cuvântul, Cuvintea Tatălui, Celui fără de început, Duhul cel viu și Făcător, Trăime, unime, miluiește-mă! Și acum și pururea, și în vecii vecilor, ca din vopsea de porfiri s-a sesut trupul lui Emanuel, înăuntru pânde celui tău preacurată, ce ești porfire înțelegătoare, pentru această născătoare din Dumnezeu, cu adevărat pe tine te cinstim. Miluiește-mă, Dumnezeu! Nașterea cea fără de sămăslire, fără de sămânță, este netălcuită. Rodul Maicii cele fără de obroate este nestricat, că nașterea lui Dumnezeu înnoiește firele. Pentru aceasta pe tine toate neamurile, ca pe o Maică mireasa lui Dumnezeu, cu dreapta credință te mărim. Miluiește-mă, Dumnezeu! Bolele tămăduim, săracilor ai binevestit, Hristos, cuvântul, pe șchiopii a vindicat, împreună cu oameni și ai mâncat, cu păcătoși s-a amestecat, sufletul fetei lui Iair, celei moarte mai înainte l-a întors, cu atingerea mâinii. Miluiește-mă, Dumnezeu! Famișul s-a mântuit și păcătoasa s-a înțelepțit, iar fariseul, audându-se, s-a osândit, căci famișul striga, milostivește-te și păcătoasa, miluiește-mă. Iar fariseul se trufia zicând, Dumnezeule, milă, mulțumindu-ți că și celelalte graiuri ale nebunilor. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă! Zacheu vameș a fost, dar totuși s-a mântuit, și fariseul Simon se înșela, iar păcătoasa și-a luat dezlegare de iertare de la cel care are putere ierta păcatele, acesteia sârguiește de urmează suflete. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă! N-ai râvnit păcătoasii, oticălosul meu suflet, care luând alabastru cu mir, cu lacrimi a uns picioarele Domnului și cu părul aștes, căci i-a rupt în sine scrisul păcatelor și celor de demon. Miluiește-mă, Dumnezeu! Cetățile cărora le-a dat Hristos în bunăvestire, știi, sufletele meu, cum au fost blestemate, teme-te de pildă, să nu te faci ca acelea, pe care asemănându-se stăpânul cu cele din Sodoma, până la iad le-a osândit. Miluiește-mă, Dumnezeu! Yeah.
nu ți arăți în sufletul meu mai rău pentru deznădăjduire, auzind credința cananencii, pe nucare cu cuvântul lui Dumnezeu s-a tămăduit fiica ei, strigă din adâncul inimii, ca și acelui Hristos, Fiul lui David, mântuiește-mă pe mine. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Pe Tatăl să-L slăvim, pe Fiul să-L preanalțăm, Dumnezeiescului Duh cu credință să ne închinăm. Trăimicele nedespărțite, unime după ființă, ca lumină și lumină și viață și vezi, făcătoare de viață la luminătoarea marginilor. Și acum și pururea și în vecii vecilor, amin. Cetatea ta păzește-o, preacurată născătoare de Dumnezeu, că întru tine ea cu credință împărățind, întru tine să-și întărește și prin tine biruind, întoarce toată încercarea, robește pe vrăjmași și stăpânește pe supușii ei. Cuvioase Părinte Andrei, și părinte de trei ori fericite, păstorul Cretei, nu înceta rugându-te pentru cei ce te laudă, ca să ne izbăvim din toată mânia, necazul și stricăciunea, și de greșeală să ne mântuim noi, cei ce cântăm și cinstim pururea pomenirea ta. Cu noi este Dumnezeu, înțelegeți neamul și vă plecați, căci cu noi este Dumnezeu. Cu noi este Dumnezeu, înțelegeți neamul și vă plecați, căci cu noi este Dumnezeu. Auziți până la marginile pământului, căci cu noi este Dumnezeu. Cu noi este Dumnezeu, înțelegeți neamul și vă plecați, căci cu noi este Dumnezeu. Cei puternici plecați-vă, căci cu noi este Dumnezeu. Cu noi este Dumnezeu, înțelegeți neamul și vă plecați, căci cu noi este Dumnezeu. Că iarăși de veți putea și iarăși veți fi biruiți, căci cu noi este Dumnezeu. Cu noi este Dumnezeu, înțelegeți neamul și vă plecați, căci cu noi este Dumnezeu. Și orice sfat veți sfătui, risipi-l-a va Domnul, și cuvântul pe care îl veți spărăi nu va rămâne întru voi, căci cu noi este Dumnezeu. Cu noi este Dumnezeu, înțelegeți neamul și vă plecați, căci cu noi este Dumnezeu. Poporul cel ce umbla întuneric a văzut lumină mare, căci cu noi este Dumnezeu. Cu noi este Dumnezeu, înțelegeți neamul și vă plecați, căci cu noi este Dumnezeu. Cei ce locuiți în latura și în umbra morții, lumine va străluci peste voi, căci cu noi este Dumnezeu. Cu noi este Dumnezeu, înțelegeți
înțelegeți neamul și vă plecați, căci cu noi este Dumnezeu. Că prunc s-a născut nouă, fiul și s-a dat nouă, a cărui stăpânire s-a făcut vese umorul lui, și căci cu noi este Dumnezeu. Cu noi este Dumnezeu, înțelegeți neamul și vă plecați, căci cu noi este Dumnezeu. Și păcii lui numai este cotar, și se cheamă numele lui Înger de Mare Sfat, Sfetnic minunat, căci cu noi este Dumnezeu. Cu noi este Dumnezeu, înțelegeți neamul și vă plecați, căci cu noi este Dumnezeu. Dumnezeu tare, stăpânitor, Domn al păcii, Părinte al veacului ce va să fie, căci cu noi este Dumnezeu. Cu noi este Dumnezeu, înțelegeți neamul și vă plecați, căci cu noi este Dumnezeu. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor, amin, căci cu noi este Dumnezeu. Cu noi este Dumnezeu, înțelegeți neamul și vă plecați, căci cu noi este Dumnezeu. Cu noi este Dumnezeu, înțelegeți neamul și vă plecați, căci cu noi este Dumnezeu. Ziua trecând, mulțumesc zi, Doamne, seara rogă-mă cu noaptea fără de păcat, dorește mie Mântuitorule și mă mântuiește. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, ziua trecând, slăvește pe Tine, Stăpâne, seara rogă-mă cu noaptea fără de sminteală, dorește mie Mântuitorule și mă mântuiește. Și acum și pururea și în vecii vecilor, amin. Ziua trecând cu cântare, Te slăvește pe Tine, Sfinte, seara rogă-mă cu noaptea fără de sminteală, dorește mie Mântuitorule și mă mântuiește. Firea cea fără de trup, al hiruvinul, cu cântări fără încetare, pe Tine Te slăvește. Vețuitor ce cu Te șase aripi, serafime cu neîncetate, glasul pe Tine Te prea înalță. Toate oștrinile cu cântări întregi sfinte Te laudă, că mai înainte de toate ești și cel Părinte și împreună fără de început ai pe Fiul Tău. Și în tocmai cinstei purtăm pe Duhul Vieții, nedespărțire treimii arăți. Preasfântă Fecioară Maică Dumnezeu și cei ce a spus singurul văzător cuvântului și slujitor ale prorocilor, ale mucenicilor toate cetele, ca și ce vezi viață nemuritoare, pentru tot rugați-o cu deasupra că toți suntem într-o nevoie, ca ai bine să ne înșelăciunea cerului să cântăm cântare îngerească, Sfinte, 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 între ei Sfinte, Doamne, miluiește-ne, miluiește-ne pe noi, amin. Și
și într-o Duhul Sfânt, Domnul de viață, Făcătorul care din Tatăl purcede, Celă ce împreună cu Tatăl și cu Fiul este închina și mărit, care a creit prin proroc, într-o una sfântă, sobornicească și apostolească biserică, mărturisesc un botez într-o iertare a păcatelor, așteptă învierea morților și viața veacului ce va să fie. Amin. Și viața veacului ce va să fie. Amin. Preasfântă Stăpâne de Dumnezeu Născătoare, roagă-te pentru noi păcătoși. Preasfântă Stăpâne de Dumnezeu Născătoare, roagă-te pentru noi păcătoși. Preasfântă Stăpâne de Dumnezeu Născătoare, roagă-te pentru noi păcătoși. Toate puterele cerești ale sfinților îngerii și ale arhanghelilor, rogați-vă pentru noi păcătoși. Toate puterele cerești ale sfinților îngeri și ale arhanghelilor, rugați-vă pentru noi păcătoși. Sfinte Ioane prorocului și înainte mergătorule și botezătorului Domnului nostru Iisus Hristos, roagă-te pentru noi păcătoși. Sfinte Ioane prorocului și înainte mergătorule și botezătorului Domnului nostru Iisus Hristos, roagă-te pentru noi păcătoși. Sfinților, măriților, apostoli, prorocilor și mucenicilor și toți sfinții, rugați-vă pentru noi păcătoși. Sfinților, măriților, apostoli, prorocilor și mucenicilor și toți sfinții, rugați-vă pentru noi păcătoși. Preacuvioșilor și de Dumnezeu, purtători, părinți ai noștri, păstori și învățători ai lumii, rugați-vă pentru noi, păcătoși. Preacuvioșilor și de Dumnezeu, purtători, părinți ai noștri, păstori și învățători ai lumii, rugați-vă pentru noi, păcătoși. Sfinte Ierarhie Nicolae, rogă-te lui Hristos Dumnezeu pentru noi, păcătoși. Sfinte Ierarhie Nicolae, roagă-te lui Hristos Dumnezeu pentru noi păcătoși. Cea nebiruită și necuprinsă și dumnezeiască putere cinstită și de viață Făcătoarei Cruci, nu ne lăsa pe noi păcătoși. Cea nebiruită și necuprinsă și dumnezeiască putere cinstită de viață Făcătoarei Cruci, nu ne lăsa pe noi păcătoși. Dumnezeule, curățește-ne pe noi păcătoși. Dumnezeule, curățește-ne pe noi păcătoși. Dumnezeule, curățește-ne pe noi păcătoși și ne miluiește. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Preasfântă Treime, miluiește-ne pe noi. Doamne, curățește păcatele noastre, Stăpâne, iartă fără de legile noastre, Sfinte, cercetează și vindecă neputințele noastre pentru numele Tău. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Yeah.
Că Ta este împărăția și puterea și slava Tatălui și a Fiului și al Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Luminează ochii mei, Hristoase, Dumnezeule, ca nu cumva să dorm într-o moarte, ca nu cumva să zică vrăjmașul meu, întăritu m-am asupra Lui, slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, sprijinitorului Tău meu, Fii Dumnezeule, că umblu pe mijlocul a multe curse, izbăvește-mă de ele și mă mântuiește, Bunule, ca un iubitor de oameni, și acum și pururea și în vecii vecilor, amin. Că nu avem îndrăzneală pentru multe păcatele noastre, Tu pe cei ce l-am născut din Tine, roagă-L, născătoare de Dumnezeu, Fecioară, că mult poate rugăciunea Maicii prin îmblânzirea Stăpânului, nu trece cu vederea rugăciunea lui păcătoșul preacurată, că milostivie este și poate să mântuiască Cel ce-a primit apătimii pentru noi. Doamne miluiește, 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 slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor, amin. Ce ești mai cinstită decât cheruvimii și mai mărită fără de asemănare decât serafimii, care fără stricăciune pe Dumnezeu cuvântul a născut, pritinția cu adevărat născătoare de Dumnezeu, te mărim. Într-un numele Domnului Preacucernice, Părinte, binecuvintează! Pentru rugăciunele Sfinților Părinților noștri, Doamne Iisus Hristos, Dumnezeul nostru, miluiește-ne pe noi! Doamne, Doamne, Cel ce ne izbăvi prin nesăgeata ce zboară în zi, izbăvește-ne de tot lucrul ce umblă în întuneric, primește jertfa cea de seară, ridicările mâinilor noastre și ne vrâncește și măsura nopții fără de prihana o trece, ne ispitiți de rele și ne izbăvește de toată întulburarea și îngrozirea care ne vin de la diavol. Dăruiește sufletelor noastre umilință și gândurilor noastre grăjire de întrebare ce va să fie la înfricoșătoarea și dreapta Ta judecată. Pătrunde cu frica Ta trupurile noastre și omoară mădularele noastre cele pământești, ca și într-o liniștea somnului să ne lumânăm cu privirea la judecățile Tale. Întoarce de la noi toată nălucirea necuvioasă și pofta cea vătămătoare și ne ridică în vreme de rugăciune întăriți în credință și sporind într-o poruncele Tale. Cu bună vrerea și bunătatea unui născut Fiului Tău, cu care ești binecuvântat împreună cu preasfântul și bunul și de viață Făcătorul Tău Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Veniți să ne închinăm, Împăratul Tău Dumnezeu, veniți să ne închinăm să cădem la Hristos, Împăratul nostru Dumnezeu, veniți să ne închinăm să cădem la însuși Hristos, Împăratul și Dumnezeul nostru. Miluiește-mă, Dumnezeule, după mare mila Ta și după mulțumirea Tale, șterge fără de legea mea. Mai vârtos mă spală de fără de legea mea și de păcatul meu mă curățește, că fără de legea mea eu cunosc și păcatul meu înaintea mea este pururea. Ție, unuia, am greșit și rău înainte Te-am făcut, ca să fii îndreptățit într-o cuvintele Tale și să biruiești când vei judecatul. Că iată într-o fără de legea m-am zămislit și într-o păcate m-a născut Maica mea. Că iată adevărul a iubit, cele nearătate și cele ascunse în înțelepciunii Tale mi-a arătat mie. Stropim-mă voi cu Iisus, voi mă curăți, pălamă voi mai vârtot decât zăpadă mă voi albi. Auzi, mi-a dat bucurie și veselie, bucurasul oasele cele smerite. Întoarce fața Ta de la păcatele mele și toate fără de legele mele ștergere. Inimă curată zădește într-un mine Dumnezeu și duc drept înainte într-un cele din lăuntru ale mele. Nu mă lepăda pe mine de la fața Ta și Duhul Tău ce-o spun, nu lua de la mine. Dă mie bucurie mântuirii Tale și cu Duh Stăpânitor mă întărește. Învăța-vă pe cei fără de lege cărei Tale și cine credincioși la Tine se vor întoarce. Izbăvește-mă de vărsare de sânge, Dumnezeule, Dumnezeu mântuirii mele, bucurați-vă limba mea de dreptatea Ta. Doamne, buzele mele vei deschide și gura mea va vesti lauda Ta. Că de fi voi jertfă ți-aș fi dat, arde de tot, nu le vine voi. Jertfă Dumnezeu Duh umilit, inima înfrântă și smerită Dumnezeu nu va urgesi.
Fă bine, Doamne, într-o bună voie retațiunului și să se zidească zidurile Ierusalimului, atunci vei binevoie jertfa dreptății prin nostru și arde de tot, atunci vă pune pe altarul tău viței. Doamne, a toți iitorile Dumnezeului părinților noștri, al lui Avram, al lui Isaac și al lui Iacob și al seminției cele drepte al lor, cel ce-a făcut cerul și pământul cu toată podoaba lor, care a legat mare cu cuvântul poruncii tale, care a încuiat adâncul și l-a pecetuit cu numele tău cel înfricșător și slăvit, înaintea căruia toate se tem și tremură din pricina a tot puternicii tale, pentru că nimeni nu poate să stea înaintea stălucirii slavei tale și nesuferită este mânia urgiei tale asupra celor păcătoși. Însă, nemăsurată și neajunsă este și mila făgăduinței tale, căci tu ești Domnul cel preanalt, bun, îndelung răbdător și mult milostiv, care îi pare rău de răutățile oamenilor. Tu, Doamne, după mulțimea bunătății tale, ai făgăduit pocăință și iertare celor ce ți-au greșit și după mulțimea îndurărilor tale, ai hotărât pocăință păcătoșilor spre mântuire. Așadar, Tu, Doamne, Dumnezeu celor drepți, n-ai pus pocăință pentru cei drepți, pentru Avram și Isaac și Iacob, care nu ți-au greșit ție, ci-ai pus pocăință mie, păcătosului, pentru că am păcătuit mai mult decât nisipul în mării. Multe sunt fără de legele mele și nu mai sunt vrednic a căuta și a privi înălțimea cerului din pricina mulțimii nedreptăților mele. Strâns sunt eu cu multe cătușe de fer, încât nu pot să-mi ridic capul meu și nu am nici loc de odihnă, pentru că te-am mâniat și am făcut rău înaintea ta. N-am împlinit voia ta, nici am păzit poruncele tale, ci am pus urăciuni și am înmulțit smintelile. Dar acum îmi plec genunchii inimii mele, rugând bunătatea ta. Am păcătuit, Doamne, am păcătuit și fără de legele mele eu le cunosc. Însă cer rugându-te, iartă-mă, Doamne, iartă-mă și nu mă pierd în fără de legele mele și nici nu mă o sândi la întuneric spre sub pământ, că Tu ești Dumnezeule, Dumnezeul celor ce se pocăiesc. Arată-ți peste mine bunătatea Ta, mântuiește-mă pe mine vrenicul după mare mila Ta și Te voi preaslăvi în toate zilele vieții mele. Că spiritele slăvesc toate puterile cerești și a Ta este slava în vecii vecilor. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vieții vecilor. Amin. Preasfântă, Trimii, miluiește-ne pe noi. Doamne, curățește păcatele noastre, Stăpâne, iartă fără de legile noastre. Sfinte, cercetează și vindecă neputintele noastre pentru numele Tău. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vieții vecilor. Amin. Tatăl nostru, Tatăl nostru, Tu ești
Că Ta este împărăția și puterea și slava Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și vecii vecilor. Miluiește-ne pe noi, Doamne, miluiește-ne pe noi că ne pricepându-ne de niciun răspuns, această rugăciune din ție ca noi stăpân, noi păcătoși robii Tăi, miluiește-ne pe noi. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Doamne, miluiește-ne noi că de Tine am nădăjduit, nu Te mânea pe noi foarte, nici pomeni fără de legile noastre, ci caută și acum ca milostiv și ne izbăvește pe noi de vrăjmașii noștri, că Tu, Dumnezeu nostru, noi suntem poporul Tău, toți lucrurile Tău și numele Tău chemăm. Și acum și pururea și în vieți și vieților. Amin. Ușa milostivii deschide nouă binecuvântată născătoare de Dumnezeu, ca să nu pierim ceea ce ne dăduim într-o Tine și să mântuim pe Tine din nevoi, că Tu ești mântuirea neamului creștinesc. Doamne miluiește, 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 slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în veci și vecilor. Amin. Ceea ce mai cinstită decât cherubimii și mai mărită fără de asemănare decât serafimii, care fără stricăciune pe Dumnezeu cuvânt a născut, pretine cea cu adevărat născătoare de Dumnezeu, Te mărim. Într-un numele Domnului Preacucernice, Părinte, binecuvintează. Pentru rugăciunile Sfinților Părinților noștri, Doamne Iisus Hristos, Dumnezeul nostru, miluiește-ne pre noi. Amin. Stăpâne Dumnezeule, Părinte atotputernice, Doamne Fiule, unul născut Iisuse Hristoase, și Duhule Sfinte, o dumnezeire, o putere, miluiește-mă pe mine, păcătosul, și cu judecățile care știi, mântuiește-mă pe mine, nevrednicul robul Tău, că bine ești comandat în vecii vecilor. Amin. Veniți să ne închinăm, Împăratul nostru Dumnezeu, veniți să ne închinăm să cădem la Hristos, Împăratul nostru Dumnezeu, veniți să ne închinăm să cădem la însuși Hristos, Împăratul și Dumnezeul nostru. Dumnezeu, pe ajutorul meu, ia aminte, Doamne, să mă ajut pe mine, grăbește-te, să se rușineze în frunte ce caută sufletul meu, să se întoarcă înapoi, să se rușineze ce-mi voiesc mie rele, întoarcă-se în dată rușinată, să se îngresc mie bine, bine, să se bucă, să veselească de tine tot ce te caută pe tine, Dumnezeule, și zic că pură ce și mântuirea ta, slăvit să fie Domnul, iar eu sunt sărac și sărman, Dumnezeule, ajută-mă, ajutorul meu și zbăvitorul meu, și Tu, Doamne, nu zăbăvi. Doamne, auzi rugăciunea mea, ascultă cererea mea într-o credință și a Ta, auzi-mă într-o dreptatea Ta, să nu intră judecată cu robul Tău, că nimic din ce vii nu-i drept înaintea Ta, vrăjmașul, prigonește sufletul meu și viața mea o calcă în picioare, făcut-o-mă să locuiesc într-unele ca morții ce din viacuri, mâhnite Duhul mine și inima mea încremenită în lăuntrul meu, adus aminte de zile ce de demult, cugetată la toate lucrurile Tale, la faptul meu Tale m-am gândit, tinsam către Tine mâinile mele, sufletul meu ca în pământ însetoșat. De grabă, Bun Doamne, că stăbit Duhul meu, nu-ți întoarce fața Ta de la mine, ca să nu mă sănțin și împăgoară mormânt. Fă și o dimineață mila Ta, că la Tine mi-e nădejdea, arată în care pe care voi merge, că la Tine am ridicat sufletul meu, scapă-mă de vrăjmașii mei, că la Tine, Doamne, învață-mă să fac voia Ta, că Tu-i Dumnezeu meu, Duhul Tău cel Bun să mă povățească la pământul dreptății. Pentru numele Tău, Doamne, dăruiește în viață, într-o dreptate Ta scoate din necaz sufletul meu, fă bunătate de tărpește pe vrăjmașii mei și pierde pe toți și ce necăjește sufletul meu, că eu sunt robul Tău. Slavă întru cei de sus, Dumnezeu, pe pământ, pace într-o oameni bunăvoire, lăudăm-te, bine Te cuvântăm, ne închinăm Ție, slăvim-te, mulțumim Ție pentru slava Ta cea mare. Doamne Împărate Ceresc, Dumnezeule, Părintea Toțiitorile, Doamne Fiule Unăscut, Iisuse Hristoase și Duhule Sfinte, Doamne Dumnezeule, Miloșilului Dumnezeu, Fiul Tatălui, ce cel ridici păcatul lumii, miluiește pe noi și cel ridici păcatele lumii, primește rugăciunea noastră ce șezi de dreapta Tatălui și ne miluiește pe noi, că Tu ești unul Sfânt, Tu ești unul Domnul Iisus Hristos, Tu stai Dumnezeu Tatăl, amin, în toate zilele Te vom binecuvânta și vom lăuda numele Tău în veac și în veacul veacului. Doamne, scăpare Te-ai făcut nou neam și neam, eu am zis, Doamne, miluiește-mă, vindecă sufletul meu că am greșit Ție. Doamne, la Tine am scăpat, învață-mă să fac voia Ta, că Tu ești Dumnezeu meu, la Tine ți-ți vor vieții, într-o lumina Ta îmi va vedea lumină, tinde mila Ta celor ce Te cunosc pe Tine.
Învrednicește-ne, Doamne, noaptea aceasta, fără de păcat să ne păzim noi. Bine ești cuvântat, Doamne, Dumnezeul părinților noștri, și lăudat și preaslăvit este numele Tău în veci, amin. Fie, Doamne, mila Tatăl pre noi, precum am nădăjduit întru Tine. Bine ești cuvântat, Doamne, învață-ne pre noi în dreptările Tale. Bine ești cuvântat, Stăpâne, înțelepcește-ne cu dreptările Tale. Bine ești cuvântat, Sfinte, luminează-ne cu dreptările Tale. Doamne, mila Ta este în veac și lucrul mâna Ta nu trece cu vederea. Ție se cuvine laudă, ție se cuvine cântare, ție slavă se cuvine Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Cuvine se cu adevărat să te fericim pre Tine, Născătoare de Dumnezeu, cea pururea fericită și prea nevinovată și Maica Dumnezeului nostru, ceea ce ești mai cinstită decât hierovimii și mai mărită fără de asemănare decât serafimii, care fără stricăciune pre Dumnezeu cuvântul ai născut, pre Tine cea cu adevărat Născătoarei de Dumnezeu te mărim. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi! Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi! Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi! Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin! Preasfântă Trimii, miluiește-ne pe noi! Doamne, curățește păcatele noastre, Stăpâne, iartă fără de legile noastre, Sfinte, cercetează și vindecă neputințele noastre pentru numele Tău. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Împărăția și puterea și slava Tatălui și a Fiului și al Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Doamne ale puterilor, fii cu noi, că pe altul afară de Tine ajutor în tunecazuri nu avem. Doamne ale puterilor, miluiește-ne pre noi. Lăuda pe Dumnezeu într-un Sfinții Lui, lăuda pentru tăria puterii Lui. Doamne ale puterilor, fii cu noi, că pe altul afară de Tine ajutorul necazuri nu avem. Doamne ale puterilor, miluiește-ne pre noi. Lăudat pentru puterea Lui, lăudat pentru după mulțimea slavei Lui. Doamne ale puterilor, fii cu noi,
că pe altul afară de tine ajutorul necazăre nu mă avem. Doamne, al puterilor, miluiește-ne pre noi. Lăuda pe îngla de trâmbițe, lăudați pe el în psaltire și în alăute. Doamne, al puterilor, fii cu noi, că pe altul afară de tine ajutându-ne necazuri nu avem. Doamne, al puterilor, miluiește-ne pre noi. Lăuda pe timpare și în horă, lăudați pe el în strune și în organe. Doamne, al puterilor, fii cu noi, că pe altul afară de tine ajutor în tone cazuri, nu mă avem, Doamne, al puterilor, miluiește-ne pre noi. Lăuda pe chimbale bine răsunătoare, lăuda pe chimbale de strigare, toată suflarea să laude pe Domnul. Doamne, al puterilor, fii cu noi, că pe altul afară de tine ajutor într-o necazuri nu mă avem, Doamne, al puterilor, miluiește-ne pre noi. Lăuda pe Dumnezeu întru Sfinților, lăudați pe El întru tăria puterii Lui. Doamne, al puterilor, fii cu noi, că pe altul afară de tine ajutor într-o necazuri nu mă avem. Doamne, al puterilor, miluiește-ne pre noi. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! Doamne, ne-am avea pe Sfinții de rugători și bunătatea Ta milostivință prin noi, cum am îndrăzit Mântuitorule, Te lauda pe Tine, pe care Te binecuvintează niciodată îngerii, știutorul inimilor noastre, iartă sufletele noastre și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Multe sunt mulțumiri greșelilor mele născătoare de Dumnezeu, la Tine am scăpat curată, mântuire trebuindu-mi, cercetează-ne puternicosul meu suflet și Te roagă Fiului Tău și Dumnezeul nostru să-mi dăruiască-mi iertare de rele ce-am făcut, cercete una binecuvântată. Prea Sfântă născătoare de Dumnezeu, în vremea vieții mele nu mă lăsa pe mine, ajutorul menesc numai în credința, ci și îngrămă sprijinește și mă miluiește. Toată nădejdea mea pe Tine o pun, Maică Dumnezeu, păzește-mă sub acoperământul Tău. Doamne miluiește, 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 Doamne miluiește. Cel ce în toată vremea și în tot ceasul, în cer și pe pământ, este închinat și slăvit, Hristoase Dumnezeule, îndelungătorile mult milostive și mult milosârde, care pe cei deci iubești și pe cei păcătoși miluiești, care pe toți chelă mântuire pentru făgăduința bunătății ce au să fie, însuși, Doamne, primește și rugăciunea noastră în ceasul acesta și îndreptează viața noastră pe poruncile Tale, sufletele noastre le sfințește, trupurile curățește, cugetele îndreptează, gândurile curățește, și ne izbăvește până de tot necazul și la orele și a durerii, înconjoară-ne până cu Sfinții Tăi Îngeri, ca prin milostivul fiind păziți și povățuiți, să ajungem la unirea credinței și la cunoștința slavei Tale și nepropiate, că binecuvântat ești în vecii vecilor. Amin. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește, slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Ce mai cinstită decât cherovimii și mai mărită fără de asemenea decât serafimii, care fără stricăciune pe Dumnezeu cuvânt a născut, pre Tine cea cu adevărat născătoare de Dumnezeu, Te mărim. Într-un numele Domnului Preacucernice Părinte, binecuvintează. Dumnezeule milostivește-te pe noi și binecuvintează, lumenează-ți fața Tău peste noi și ne miluiește. Amin. Doamne și Stăpânul vieții mele, Duhul trândăvii, al grijii de multe, al iubirii de stăpânie și al grăit în deșert, nu mi-l da mie.
iar Duhul curăției, al gândului smerit, al răbdării și al dragostei, dăruiește mie slugii tale. Așa, Doamne Împărate, dăruiește-mi ca să-mi văd greșalile mele și să nu o sândesc pe fratele meu, că binecuvântat ești în vecii vecilor. Amin. Dumnezeule, milostiv fii mie păcătosului, Dumnezeule, curățește-mă pe mine păcătosul. Cel ce m-ai zidit, Dumnezeule, mântuiește-mă, fără de număr am greșit, Doamne, iartă-mă. Doamne și stăpânul vieții mele, Duhul trândăvii, al grijii de multe, al iubirii de stăpânii și al grăirii în deșert, nu mi-l da mie. Iar Duhul curăției, al gândului smerit, al răbdării și al dragostei, dăruiește mie slugii tale. Așa, Doamne Împărate, dăruiește-mi ca să-mi văd greșalile mele și să nu sândesc pe fratele meu, că binecuvântat ești în vecii vecilor. Amin. Dumnezeule, milostiv fii mie păcătosul. Dumnezeule, curățește-mi păcătosul. Cel ce m-ai zidit, Dumnezeule, mântuiește-mă. Fără de număr am greșit, Doamne, iartă-mă. Doamne și stăpânul vieții mele, Duhul trândăvii, al grijii de multe, al iubirii de stăpânii și al grăirii în deșert, nu mi-l da mie. Iar Duhul curății, al gândului smerit, al răbdării și al dragostei, dăruiește mie slugii tale. Așa, Doamne Împărate, dăruiește-mi ca să-mi văd greșalile mele și să nu o sândesc pe fratele meu, că binecuvântat ești în vecii vecilor. Amin. Dumnezeule, milostiv fii mie păcătosului, Dumnezeule, curățește-mă pe mine păcătosul. Cel ce m-ai zidit, Dumnezeule, mântuiește-mă, fără de număr am greșit, Doamne, iartă-mă. Doamne și stăpânul vieții mele, Duhul trândăvii, al grijii de multe, al iubirii stăpânii și al grăirii în deșert, nu mi-l da mie. Iar Duhul curății, al gândului smerit, al răbdării și al dragostei, dăruiește-mi slugii tale. Așa, Doamne Împărate, dăruiește-mi ca să văd greșalile mele și să nu sândesc pe fratele meu, că binecuvântat ești în vecii vecilor. Amin. Dumnezeule, milostiv fii mie păcătosului, Dumnezeule, curățește-mă pe mine păcătosul. Cel ce m-ai zidit, Dumnezeule, mântuiește-mă, fără de număr am greșit, Doamne, iartă-mă. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Prea Sfântă Trimii, miluiește-ne pe noi. Doamne, curățește păcatele noastre, Stăpâne, iartă fără de legile noastre. Sfinte, cercetează și vindecă neputințele noastre pentru numele Tău. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Să se nume.
Ta este împărăția și puterea și slava Tatălui și a Fiului și al Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Doamne miluiește, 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 Doamne miluiește. Nepătată, neîntinată, fără prihană, prea curată, Fecioara lui Dumnezeu mireasă, stăpâne, care pe Dumnezeu cuvântul cu oamenii prin preaslăvita nașterea Ta l-ai unit și firea cea lepădată a neamului nostru cu cele cerești ai împreunat-o. Ceea ce ești singură nădejde celor fără de nădejde și celor biruiți ajutătoare, cata folositoare celor ce arg la Tine și tuturor creștinilor scăpare. Nu te scăbi de mine cel păcătos și întinat, care cu urâte gânduri și cu cuvinte și cu fapte pe mine de tot netreg m-am făcut și prin lenea dulcesului vieții cu voia rom m-am făcut și ca ceea ce ești Maica iubitorului de oameni Dumnezeu, cu iubirea Ta de oameni, milostivește-ți pe mine păcătosul și întinatul și primește rugăciunea mea ce se aduce ție din buze necurate, iar pe Fiul Tău și Stăpânul nostru și Domnul, cu îndrăzirea Ta ca o maică cuprinzând roagă-L, să-mi deschide și mie milostivirile cele iubitoare de oameni ale bunătății sale. Și trecând greșalele mele cele nenumărate, să mă întoarcă la pocăință și lucrător poruncilor sale iscusit să mă arete. Și fii lângă mine purrea ca o milostivă, milosârdă și iubitoare de bine, într-o această viață de acum caldă, folositoare și ajutătoare. Năvălire protince oprindu-le și la pocăință îndreptându-mă și în vremea ieșirii mele ticălosul meu suflet, păzindu-l și întunecatele chipuri de ale viclenilor diavol, departe de acestea izgonindu-le. Și în ziua înfricoșătoare judecăți de munca cea veșnică izbăvitoare, izbăvindu-mă de și slavii cele negrăite a Fiului Tău și Dumnezeu nostru moștean pe mine, arătându-mă pe care să o șodobândesc stăpâna mea, preasfântă Dumnezeu născătoare, prin mijlocirea și sprijinul Tău, cu halul și cu iubire de oameni, a unui născut de Fiului Tău, a Domnului și Dumnezeului și Mântuitorul nostru Iisus Hristos, căruia se cuvine toată slava, cinstea și închinăciune împreună cu Cel fără de început al Lui Părinte și cu prăstându-și bunul de viață Făcătorul Duhului, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Și ne dă nouă, Stăpâne, celor ce mergem spre somn, odihnă trupului și sufletului și ne păzești pe noi de întunecatul somn al păcatului și de toată întunecată și cea de noapte patima dulceții. Contenește întăritările patimilor, stinge săgețele vicleanului cele aprinse, cele pornite asupra noastră cu vicleșug. Zburdările trupul nostru le potolește și tot gândul nostru cel pământesc îl adorme și adorme. Și ne dăruiește nouă, Dumnezeule, minte deșteaptă, cuget curat, inima trează, somn ușor și de toată înlocirea satan nestrămutat. Scoală-ne pe noi în vremea rugăciunii, întăriți într-o poruncele tale și pomenirea judecăților tale într-o tot nestricată având-o. Cuvântare de slava Ta în toată noapte ne dăruiește, ca să cântăm și să binecuvântăm și să slăvim preacinstitul și preacuvințatul Tău nume, al Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Preaslăvită, pure Ficioare, binecuvântat, Dumnezeu născătoare, du rugăciunea noastră la Fiul Tău și Dumnezeul nostru și cere să mântuiască prin Tine sufletele noastre. Nădejdea mea este Tatăl, scăparea mea este Fiul, acoperimentul meu este Duhul Sfânt, trăire să mă mărătă, mărire ține.
toată nădejdea mea spre tine o pun, Maica Dumnezeu, păzește-mă sub acoperământul tău. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește. Stăpâne mult milostivit, Doamne Iisuse Hristoase, Dumnezeul nostru, pentru rugăciunile preacurate, stăpâne noastră de Dumnezeu născătoare și pururea Ficioare Maria, cu putere cinstită și de viață făcătoare cruci, cu folosințele cinstitelor cereștilor puteri celor fără de trupuri, pentru rugăciunile cinstitului măritului proroc înainte mergătorul și botezătorului Ioan, ale sfinților măriților și întru tot laudaților apostoli, ale sfinților măriților și bunilor biritori mucenici, ale preacuvioșilor și purtători Dumnezeu părinților noștri, ale sfinților și drept Dumnezeiești părinții Ochim și Ana și ale tuturor sfinților tăi, bine primite fă rugăciunea noastră! Amin! Dăruiești iertare greșelilor noastre! Amin! Acoperi-noi pe acoperim taripelor tale! Amin! Izgonește de la noi pe tot vrăjmașul și pismașul! Împacă viața noastră, Doamne! Miluiește-ne pe noi și lumea ta! Și mântuiește sufletul nostru ca un bun și de oameni! Hei, iubitor!